Bună ziua și bine v-am găsit la prima serie de pe acest canal. Astăzi ne vom juca Slime Rancher, prima serie de jocuri. Un joc destul de apreciat. Vezi că nu este așa o grafică bună. Dar da, eu sper să vă placă și haideți să începem. Nu uitați de like și de subscribe. Și haideți să începem. Bun. Este un joc cu slime-uri. Ni-l alegem pe ăsta. Sau pe ăsta. Bun, slime. Să zic numele. Gaming. Am dat și peste microfon un pic, dar nu e nimic. Bun, o să... Nu cred că o să vă prezint jocul așa. Probabil că mulți îl știți. Jocul nu are o poveste. Da, și avem niște slime-uri. Ca în orice joc avem și mâncare. Dar în acest joc nu trebuie să... Că nu e obligatoriu să dormim sau să mâncăm. Deloc nu trebuie să mâncăm. Și avem aceste slime-uri care ne fac niște plorturi. Acestea. Și plorturile acestea le putem vinde. Mai pe românești așa, diamante. Aici le vindem și avem banii acolo în stânga jos și viața și energia. Poc, și am făcut bani. Bun. Și aici trebuie să le punem în spații din acestea și să le dăm de mâncare. Ăsta s-a cam blocat în sârb. No. Greșesc clicurile. Și avem upgrade-uri pentru noi, jetpack, mai multă energie, mai multă viață. Sper că o să mă aud bine videoclipul ăsta. Să fie prima serie cu jocuri. Dați seama că nu sunt un profesionist. Că ați văzut, am mai postat 2 videoclipuri pe canal. Bun, ca să ne facem upgrade-uri, nu instalăm acolo. Avem chestia asta și avem water tanks, putem să luăm apă. Și dacă ne ducem aici pe slime, ideea și pe slime, avem primul slime descoperit și există mai multe. Aici nu sunt dinamici care trag cu armele sau așa. În jocul ăsta mai micuț, nu știu cât are, un giga 2. Bun, aici avem mai mult mâncare. Și eu am o lume în care m-am jucat mai mult. Probabil că în episodul următor o să vă arăt acea lume. Există un upgrade acolo cu jetpack și am uitat că nu l-am. Eu așteptam să mă încarc de acolo energia degeaba. Nu! Oh my god, era la limită. Și pentru că astea au fost rele, le trimit. Nope. Tu te duci. El se duce unde s-a dus fratele lui. Adică cam după zidul ăla. Nu. Ok. Și, cum am zis, putem să vindem plorturile. Sunt mai multe slime-uri. Acestea, de exemplu. Vreau să sar acolo, dar nu știu dacă reușesc. Na, fără jetpack nu-ți iese. Și ele, dacă... un slime, dacă mănânc un plort de la alt slime, devine ori mai mare, ori mai bun, ori mai rău, ori mai... Și există niște slime-uri care se numesc dătar. Da? Și acelea sunt alea rele care mănâncă slime-uri. Dar deocamdată nu le-am întâlnit. Deci, da. Cu un mail din acesta putem să ne facem niște upgrade-uri pe căsuță.
o să vă arăt. Și o să... Da, o să avem... că s-a upgradat. Ok. Haideți, vă arăt acum pe Slimepedia. Avem și acesta de blocat, Rock Slime, și putem dieta lui Veges. E acesta vegetal, ce fi asta? Da. Și Heartbeat, chestiile alea pe care le-am la noi. De fapt, nu știu. Sfeclă sau ceva genul. Fruit, veges și meat, mănânc asta și nicio favorită. Și putem să vinem chestiile astea. Desigur că și acesta mănâncă. Și dați? Și ne face plorturile diferite. Și scuzați-mă, aceste plorturi ne dau mai mulți bani. Vedeți? Hop. Și deja avem 114. Mai vreau să-mi fac un upgrade cu jetpack-ul ca să putem ajunge acolo. Tot cu banii se face upgrade. Și există lumea aia de deblocat aia și mai e o lume de 10 milioane de bani. Ok, 350 jetpack. Destul de mult, haideți să vă arăt aici. Bun, lumea asta pe aici nu putem trece și vă spun eu că nici pe sus nu putem trece. Eu am deblocat-o pe cealaltă salvare și The Lab. Bam, 10 milioane. Da, dar nu vreau să vă plictisesc acum. Încheia și noi episodul. Da, eu am fost Codrin. Sper că v-a plăcut acest episod și la revedere!